Ich möchte das fertig durch. Weihnachten fertig durch. Nicht für viel Faktoren was ich entscheide. I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here to help you get started down this new and exciting career path. Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location. You know, some people still have a somewhat negative impression of the company. That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety. They've spent a small fortune on these new animatronics. Facial recognition, advanced mobility, they even let them walk around during the day. Isn't that neat? But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you. Now that new system is about it. You're only the second guard to work at that location. The first guy finished his week complained about conditions. We switched him over to day shift. So they left, right? Hi, Akashit. Ich kann für dich nur weil dein Schaffe nur Nimi. Nee. Robin! Super Mario! Ari Super Mario. Super Mario. Mas assim, jogos ciudate e esperoi. E sem racha nesse campo jogos ciudate. Bun, racha nesse campo primul joc. Un colecționar e cineva care adună și pune la păstrare toate gusturile care îi plac. Mai adaugă un gust la colecția ta de murături cu picant fix de la Dr. Oetker. Uite, bă! Bă! Choose a hero! Super rapid! It's time to be a hero! Racha ne jucăm fotbal, băieților! Alex! Yep, yep! Oh, yeah! Yep, yep! N-am reușit.
Let's drool. Yip, yip. They'll be back. Yip, yip. No way can I do that. Yip, yip. No. Yip, yip. Bam! Let's drool. Yip, yip. Nice. Yeah. Yip, yip. They'll be back. Yip, yip. Ah. Yip, yip. No! Pecah tayo ako. Daman. Yip, yip. Yeah. Pausa. No, bine că publicitate! Mai ne jucăm bebeul și nebun? Hai să ne jucăm Among Us. Bă, că ce-o da? Vreau 2 milioane de Robux. Robuxii mei! Robuxii mei, da, vreau Robux! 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 Robuxii! Robuxii și da, yay! Among Us. Oh, 7.000 Robux! Yes, 7.000 Robux! Yay, 7.000 Robux! Among Us, da, vreau să mă joc. Vreau 7.000 Robux. Nu fie pisica să fie. Ah, yeah! De când nu mai am văzut tutorialul, totul să nu tăiești culoarea albastră. Numai nu. Hai să începem. Bună zi a tuturor! Cine-i killer? Eu nu vreau să cred că joc Among Us. No way că mă joc Among Us. Mă joc Among Us. Ia nu vreau. Care-i killer? E killerul! Cine-i killerul? Cine-i roșul are killerul? Am găsit killerul. Am găsit killerul. Uite! Uite killerul! Cine-i killer? Iar e killerul, cred că e. Cine e killer? Aici trebuie să ne omoare. Cine este? Că eu nu vreau să fiu. Noi, ia uite, mergem noi toți. Știu că toți merge aici, că este că așa e în Among Us. Nu, mă, nu.
M-am omorât killerul. Vreau să fiu eu celălalt. Vreau roșu. Vreau roșu. Vreau portocaliu. Nu, play game. Bă, play game! Nu mai știu cum să dau play. Mă, dacă muri, mor de tot. Nu te cred. Nu vreau pisică. Nu. No way. No way. Prietenii tăi vechi. Locurile tale favorite. No, bravo că le-ai pus pe bici. Că eu nu vreau pe mâci. Mâci mărundul. Dar trebuie să ne jucăm așa. Yo-ho. Am căzut ca prost. Am căzut ca prostul. Pem. Am căzut ca prostul. Sau? Hai. Ce mai e pe aici? Hai să ne ducem acasă. No. Nu te cred. Nu te cred, fără bani. E fără bani pe care trage jocul. Ce? Raiul. Păi un joc, mai multe jocuri. Dar nu trebuie să dai bani pentru ele. Nici măcar. Asta-i! Papa. Cuci. Prietenii tăi vechi. No, bine că prietenii tăi cu prietenii tăi de mici. Și mai și. Dacă era fără publicitate, era efectiv grozav. Era grozav jocul dacă nu era și cu publicitate. Era grozav jocul dacă nu erau publicități. No way care Sonic costă, știi cât costă ca să te joci Sonic? 40 de bani de pe card. Mamă, foarte mult costă. Nu. Mamă, e pe mine. Un colecționar e cineva care adună. Și pune la păstrare toate gusturile care îi plac. Mai adaugă un gust la colecția ta de mărături cu picant fix de la doctorăță. Yeah.
mai joc Sonic. De când nu mai am făcut, am văzut graficii astea. Ce lasele mele de zborul. Bam. Bam, bam. No. Bunny. Money Man. Letras. Salmon. Não vou salmon fora. Não. Vedeți? Mamă, nu scrie! Încă cea mai șoșană pe prima dată, Lucian. Ai, blocat. Fie crabul să fie. Ce istoric eu cu băi. Nu? Așa! Crabul ăla în sus. Nu poate iau. Nu, e credeam că sunt mai rapid de atât. Băi, băi, mam, hai, ia. Ce la crabul să fie? Nu, merge. Yes. Please. Nu! Credeam că pot să sapă el. Nu mă dau pe până nu tem EU2. Eu nu cred. Ce grafică. Sagittare. Mom! Inele mele, nu inele. Inele magice. Nu! Bam! Nu! Bam, bam! Bam! Bine că ne-a toate inele. Fie crabul! Nu am luat niciun inel. Nu, tu nu știi să noți? Tu nu știi să noți Sonic? Sonic, tu nu... Ba, da, nu știu că nu știu. Yay! Bloody, mãe! Não! Jocul meu preferat de ăștia. Nu mai mă pun nici pe gândul să mai mă înfățiotesc. Nici pe gândul nu mai stau. Nici pe gândul direct. Haide, este! Yay! Joacă noastră preferatos! Azi! No!
Un colecționar e cineva care adună Mă duc foarte și pune la păstrare toate gusturile care îi plac. Mai adaugă un gust la colecția ta de mărături cu picant fix de la Dr. Oetker. Gata! Am revenit, ich fac pipi. Așa. Nu. Nu, bă, nu vrea nimic din ce tot ai. Uite. Bem. Nu, bă, uitați-vă. Yes! Double kill. Triple kill. Nu, deja mai are. Cam atât de epic, atât de aștept. Pa, pa!